Dialog privind Găgăuzia. Culisele teatrului Găgăuz. Un popor fără teatru este un popor în neființă. Este expresia scriitorului găgăuz Dionis Tănăsoglu, al cărui nume poartă Teatrul Național din Ceadărlunga, fondat în 1997. Totodată, încă din 1970, Tănăsoglu organiza spectacole în găgăuză cu participarea actorilor amatori. La sfârșitul anilor 80 au fost organizate cursuri de regie, artă actoricească și arta vorbirii scenice în limba găgăuză la Institutul de Arte. Primul spectacol jucat la Teatrul Național din Ceadărlunga a fost pus după o piesă scrisă de Dionis Tănăsoglu. Sala era neîncăpătoare în 1997, pentru că locuitorii Găgăuziei pentru prima dată au văzut un spectacol cu actori profesioniști în limba găgăuză. În prezent, trupa teatrului din Ceadărlunga este formată din 12 actori, iar majoritatea spectacolelor sunt în limba găgăuză. Cele mai multe spectacole sunt pentru copii. În anul 2021, Teatrul din Ceadărlunga a obținut premiul mare la Gala Premiilor Unitem pentru cel mai bun spectacol pentru copii. Dialog privind Găgăuzia.